Marius! Salut, Alex! Bine ai venit la noi, Sami Tăușe. Bine, v-am găsit, e fantastic locul, ați avut o idee fantastică. De altfel, iar am văzut o treabă foarte, foarte faină la tine, cu foarte mulți tineri care te ajută voluntari. Și ideea e fantastică, cel puțin locul, Doamne, aici ar trebui să vină, vrem să venim cu 100 de copii numai noi aici, adică în bine, în stilul plăcut, în bine șahul, sportul minții și cultură, și vezi ceva, afli, e istorie, este deosebită locația, deci ați gândit-o perfect, perfect. Da, castelul e special, el are foarte multe evenimente de-a lungul celor 120 de ani în care a existat. Au trecut niște războaie, acum are alt fel de războaie. De tabla de 64 de pătrățele. Exact. Da, e foarte, faceți o treabă fantastică și uite, mă uitam, uite, o mulțime de școli din sate, o mulțime, cred că 24-25 de echipe, dar cred că sunt undeva la 20 de localități, ceea ce înseamnă. Am văzut din Negrești, am văzut din Roma, foarte fain, bravo lor, și noi de la Cluj, bineînțeles. Noi când am auzit, îmi doream de foarte mult timp să ajung, oricum știu activitatea ta, știu ce faci, știu cât de mult vă luptați pentru copii și să știți că reușiți. Tot încă n-am putut să înțeleg, omule, cum reușești să faci copii atât de buni. Sabarez și Dodoi, ai scris istorie pentru Iași. Adică, la un moment dat, pe mine mă durea oarecum că nu vedeam în Iași iar explozia de copii. Iași, totuși, un centru, oraș mare. Și vii tu de la Românești, podul lua aici, ai tu niște copii și pum, campion balcanic, campiona Uniunii, unul după celălalt. Da. Deci și Dumnezeu vă iubește, că tot e mănăstire aici. Da. Fantastic, fantastic. Noi ca Clubul Marius suntem cumva, facem același lucru, facem vasoi, copiii din mediul rural. Precizai de Matei și de Iulian, eu trebuie să recunosc ei, pe lângă faptul că sunt foarte pasionați și muncesc, am dat și familii care îi susțin constant. Vreau să te întreb, cât de important ar fi susținerea familiei? Este un triunghi. Eu întotdeauna le explic un triunghi, adică copilul, să aibă și copilul pasiune, dăruire și un pic scânteia aceea, antrenor clar și părinte. Dacă i-ai pe cei trei, da, faci performanță. În cazul lor, clar, dar să vede, Matei are sclipire aia, la voi ce munciți voi bine. Închipui cât de mult muncești ca să obții un asemenea rezultat. Noi facem un antrenament pe săptămână, acum încă 2 ne mai ajută. Noi nu avem istorie. Asta e marea problemă. Noi nu avem antrenori. Dacă aș mai avea antrenori, Doamne, să te fie avut pe tine în vasul ei, cred că mergea pe bandă. Nu, dar e realitatea. Eu înțeleg ce mult muncești și colaborarea între cele două cluburi, Gambitul și Pionii Regelui, e veche și una foarte bună, fructuoasă, să văd rezultatele. Ce am reușit împreună cu cei de la Rotary, am devenit foarte, foarte vizibil. Aici trebuie lucrat pe rețelele de socializare, clar, mass media, Facebook și mai nou TikTok. Clar, trebuie pe TikTok, e o nebunie să arăți ce faci pe TikTok, dar TikTok ajunge la foarte mulți copii. Și noi trebuie să devenim și mai vizibili, pentru că oamenii văd ce facem, văd că suntem serioși, că sunteți serioși și vedeți tot mai mulți din alături de voi și asta e extraordinar. Este șahul sau poate fi șahul un punct de reper pentru educația copilului? Clar, eu cred că șahul este chiar, poate constitui o bază. Copilul are ceva acolo, pentru că noi, așa cum faci și tu la lecțiile de șah, pe lângă faptul, ok, învață să piardă, să câștige, să ia deciziile cele mai bune în timp scurt, să bazează și pe intuiție. Nu poți să calculezi, nu ești calculator, să reușește să acumuleze ce am observat la copii, acumulează multe cunoștințe, magazinează mult mai mult datorită șahului. Sunt mai disciplinați, mai corecți, ok, nu mai vorbim că nu mai au timp de droguri, mai nou de prostii, droguri, se vând și în școlile generale, acum liceele deja se vând și și automat șahul pentru ei constituie o bază, îi ajută foarte mult. Dar pe lângă șah, așa cum faci și tu, noi la cursuri ne explicăm și diverse lucruri din viața reală. Adică de fapt, șahul este viața reală, o întâlnim în jocul de șah, viața reală. Pionul care poate ajunge damă, în ranița fiecărui soldat stă bastonul de mareșal. Copilul mititel este acel pion și se îndreaptă în drumul lui să se dezvolte, să crească, să ajungă inginer, medic, maestru, să se dezvolte pur și simplu, ceea ce este fantastic. Învață să facă sacrificii. Asta este, mai sacrifici din timpul tău liber pentru a câștiga pe termen lung. Ok, pentru noi era foarte ușor, de exemplu, și pentru copiii tăi, stăm acasă cu telecomanda în mână, ne uitam la televizor sau jucam, nu știu, babaroasele, cum mai zic eu. Da, jucam Zaro sau alte tâmpenie.
pe termen lung ei vor avea de câștigat. Noi am văzut deja, noi avem copii care au 21-22 de ani și au găsit loc de muncă, au reușit să se angajeze, să câștige un salariu foarte bun. Am dat exemplu, Alex, Emilian, băieți, tineri care deja reușesc în viață datorită șahului. Șahul este o bază acolo, așa cum de altfel, bun, la nivel național, acolo unde se implică biserica foarte mult, ai văzut, le dă acea plecare, copilul la fel, învață niște reguli. Cum le explicam, mă, tu la 7 dimineața, păi dacă am zis la 7, tu trebuie să vii la 7 fără 5. Pentru ei a fost un șoc. Când cum să vin la 7 fără 5 dacă eu trebuie la 7 sau la 7 fără 10? Măi copilaș, uite că n-ai să te angajezi, nu te așteaptă nimeni, e întârziat, îți pierzi locul de muncă. Vorbești de Alex, un băiat care s-a lansat prin șah. Da, Alex l-a ajutat foarte mult. Șahul deja acum este la o firmă de contabilitate, a mers mai departe, acum este la o firmă mare în Vaslui, s-a întors și câștigă foarte bine, se dezvoltă. Șahul l-a ajutat foarte, foarte mult, deși trebuie să recunoaștem acasă e dezastru. Asta vreau să nu l-a ajutat nimic. Nu a avut o susținere. Fratele lui este aici și el. Fratele lui, culmea, Alex cel mare, sunt doi copii și îi zice: măi, tu te duci la șah, trebuie să fii acolo, că tu ai de învățat. De exemplu, e întrebat prima dată să nu accepte, ai acceptat un sacrificiu de pe un al doilea, în deschidere nu mai trebuie să accepti. Și i-am întrebat de să refuz darurile grecești. Se uitau mirați, măi, știți, Elena din Troia, calul troian, care l-au băgat în cetate și au rămas mirați așa, zice, wow, stai, chestii de viață. Șahul îi ajută. Eu sunt un caz care m-a ajutat șahul. Eu sunt un caz, provin de o familie foarte, foarte modestă. Să zic așa, am învățat, dar culmea, șahul m-a ajutat, am început șahul mult mai târziu. Tocmai de aceea am zis să fac și eu ceva pentru ceilalți, probabil și șmecherii așa au foarte mult, sigur de același. Să fac ceva pentru comunitate, pentru ceilalți copii. Eu am crescut și m-am dezvoltat datorită șahului. Mergeam, terminam facultatea, dădeam examene, am crescut cu șahul, m-a ajutat, am intrat ca scorțer, agent, pentru facultate, examen, ofițer, adjunct, examen, șef, peste tot. Și șahul m-a ajutat foarte, foarte. Vrei să spui că în tot parcursul ăsta aveai responsabilitatea a ceea ce urmează să faci, nu? Da, e foarte important. Iar un lucru de paralela. Da. Eu le-am explicat la copii de plan de joc în șah. Și ei se uitau mirați, mă, dar voi și în viața de zi cu zi toți aveți un plan. Păi cum așa? Păi zic, uite, mama ta merge din satul X la 20 de kilometri de Huș, se duce la Huș. Ea deja are un plan, zice, ok, trec pe la, nu știu, pe la Lidl să-mi cumpăr laptele, mă duc să cumpăr pâinea de acolo. Ea își face un plan de acasă, chiar dacă funcționează sau nu. Vom vedea noi, dar tu când pleci la un drum fără un plan, asta e extraordinar de important pentru ei să înțeleagă. Ziceai că mă întrebai cum au ajutat mine. Eram la muncă, nu știu, țin minte, și acum aveam un client francez și o persoană în România care era contactul clientului. Și trebuia să facem ceva, un feature, adică să prezentăm niște update-uri la o aplicație. Și când îi arăt demo-ul, tot roșu, erori. Aleu, clienta, nu se poate, nu sunt fericit, te rog, ce faci? Păi spun, doamne, cât timp mai am? 5 minute, ok, lăsați. În 5 minute mă duc. Pentru că instinctul ăsta pe care eu l-am dobândit atunci a fost de fapt la partidele pe care le-am jucat cu creză de timp, dar știi că poți. Da. Știi că poți. Iar le dă încredere șahul. Ai observat că le dă încredere. Ei au mult mai mult curaj. Au mult mai mult curaj în ei înșiși. Și în gândire. Iar o problemă la tineri, am observat, am copil care are cap de academie și am zis, mă, tu intri și la academie fără că știți că n-au încredere pentru că el provenind dintr-o familie mai modestă. A fost tot timpul învățat să meargă cu capul în jos, știți? Ei, la șah, când îmi vede câștigă o partidă, câștigă a doua, sunt mai bun. Eu chiar sunt bun. Și au mult mai mare încredere. Da. E indiscutabil. Eu întotdeauna, între orice sport. Dar cred că șahul are ceva în plus. Pe lângă și la atletism înveți să pierzi, să câștigi. Dar în șah cu atât mai mult te dezvolți și intelectual. Cu atât mai mult. Am fost de curând cu 3 copilași în Abu Dhabi. Și este un festival care a început în 1994. Și la deschidere, cred că șeicul a venit și a zis: șahul pentru ei reprezintă modalitatea prin care se asigură că o să aibă generații viitoare sănătoasă și puternică, da. Și am reținut asta, mi s-a părut fascinat. Dar știi cum e, Marius? Uite, eu mă întreabă cineva sau vine un părinte care nu cunoaște fenomenul și zice: ok, ce îți oferă șahul? Și tu îi spui
da, îți crește inteligența, îți crește, nu știu, responsabilitatea, dar ei nu poate să cuantifice chestia asta. Da, e adevărat. Cum am putea să, nu știu, să le zici în aparență concret că șahul chiar face? Uite, eu am avut un astfel de proiect, pe În stare de bine, un proiect mare, în care noi le dădeam fișe, am lucrat cu copiii romi din Săt Mărel și copiii noștri din mediul rural. Iar noi, pe lângă șah, au fost teme psihopedagogice, foarte, foarte interesant. Și noi am reușit, chiar când am prezentat proiectul pe niște grafice, și am arătat pe un termen relativ scurt, 6-7 luni, dar s-a cunoscut o îmbunătățire. Deci, în comportamentul lor, în nivelul lor de acumulare a cunoștințelor, nu numai la șah, că le dădeam acele scheme să le rezolve și rezolvau din ce în ce mai diagrame mai grele, cât și în viața de zi cu zi. Adică vorbim și de empatie, să fie mai empatic, să știi că cel care câștigă întinde imediat mâna sau cel care pierde întinde mâna, dau mâna copiii. E o chestie care mă bucur în fața adversarului. Exact. Știu să pierd, îmi curg lacrimile imediat, am plecat pentru că să nu deranjez. Multe. Și iar așa foarte important, învață să nu trișezi. Care e și în viața de zi cu zi. Asta mai întâmplă, nu? Poți trișa. Asta se întâmplă, dar asta e problema lor. Ține de antrenor, cum își formează copiii, clar. Pentru că, da, vezi și în viața de zi cu zi, nu știu, mă duc repede, am furat de undeva dintr-un magazin, wow, am câștigat niște bănuți pe termen scurt, dar pe termen lung nu merge. Și așa e și în șah, nu merge cu trișat. Trișat odată, a doua oară după aia. Ulciorul nu merge de slavă, iar o expresie. Dar șahul este, de fapt, exact viața noastră de zi cu zi, pe acea tablă de 64 căpățele. Da, simt că adesea copiii pot deveni competitivi. Da. Aș putea să înțeleg de ce un copil se gândește la asta, pentru că nu suntem oameni, dar nu pot să înțeleg de ce nu i s-a trage atenție. Și știu că la nivel național sunt mulți antrenori emeriți care zic că ăsta e furt intelectual. Da. Ar trebui pedepsit ca atare. Păi gândiți-vă că tu depui atât de mult efort, consum și de resurse materiale și de energie și cum vorbeam, în loc să stau la televizor, mă antrenez să devin din ce în ce mai bun și vii și joci o partidă cu unul care trișează, să duce la baie, nu știu, telefon, aplicație și vine și te înfrânge, da? S-a văzut și la nivel internațional, la nivel mondial, cazul acela. E grav, da, e chiar furt, pentru că nu se poate. Eu muncesc atât de mult și după aceea vii. Nu numai că știți ce se întâmplă copiii, de fapt, ei învață iară importanța. El nu că pierde doar o partidă, el vede unde a greșit. Și atunci când te bate calculatorul, nu prea poți să vezi unde e greșit. N-ai ce să vezi. El nu învață nimic. Și e dureros, zice, am jucat bine. De ce am pierdut? Da. E foarte dureros. Și copilul ăla are în spate câțiva ani, în care s-au cheltuit și foarte mulți bani și timp. Da, eu aici cred că totuși e un antrenament foarte bun pentru viață, pentru că am participat la finalele astea de junior și hai să vorbim de Matei, dar și de Iulian. Ei au o grupă fantastică. Deci eu pot să țin număr de acolo 10-15 copii care pot duce România la un alt nivel. Da. Și mai mult decât atât pot să-ți garantez că din afara aia 10-15 s-ar putea să mai apară 2-3. Da. Ei, ceea ce vreau să zic e că la campionatele naționale, din aia 20, să zicem, 3 răspătiți. Da. Uite că tot vorbeai de șah, că nu e doar o legendă că jocul de șah te face mai inteligent. Noi vedem lucrul ăsta la copii, că chiar cu adevărat avem copii olimpici. Jumătate a meu olimpic pe țară, la chimie, am copil olimpic la fizică, pe țară, să iei medalii de bronz, copii extraordinari. Din nou, fizică, chimie, matematică, merg copiii foarte bine. Este extraordinar. Îi ajută și la materie la școală, nu doar în viața de zi cu zi. Să știi că acum recent am citit o carte care e destul de virală pe net. Bine, eu o luasem înainte să o aflu. Se cheamă Sănătatea creierului prin înțeles tuturor. Și este scrisă de un neurochirurg care a făcut peste 23.000 de operații. Se cheamă Alexandru Ciurea, chiar din Vaslui. Da. Și el zice acolo că românii sunt foarte înzestrați intelectual. Așa este. Dar el a zis o chestie fascinantă, pentru că știu, mie m-a pus foarte mult gânduri în ultima perioadă. El a zis așa, tu știi că în țară anual se nasc 4% supergenii, adică el se referă la nivelul lui Einstein. Dar el spune așa că dacă noi vrem ca măcar unul din ăia 4% să se exprime, el are nevoie de un context profesionist.
Noi începem din mediul ăsta rural și încercăm să le oferim acest context și șah în masă, pentru că Exact. este clar o nevoie a copilului din mediul rural de a-și desfășura activitatea sănătos, dar și în același timp încercăm să aducem acest gust al performanței. Eu personal încă nu sunt sigur că în România putem să facem performanța, și aici mă refer la să avem un român la candidați, este Bogdan Deac. Da, e foarte proprii, doar pe cont propriu. Și acum se pare că lucrurile merg în direcția aia. Deci am putea, nu știu, eu sunt foarte încrezător pentru ce va fi. Avem o federație mai puternică, șahul a devenit din ce în ce mai vizibil, au venit oameni foarte competenți la ultimele alegeri care au câștigat și avem Ardeleanu, Diaconescu, avem mari maestri acolo care știu fenomenul, cunosc, se implică, avem și resurse materiale, au primit sponsorizări importante, deja suntem din ce în ce mai vizibili, dacă ei au reușit o echipă să ducă la nivelul acela, Vișnea ta, n-am jucat pe prima masă, campion mondial, deja spune multe. Ce ziceai pentru mediul rural, știi ce e extraordinar, Alex? Pentru că în sat, cel puțin foarte multe saturi, satul nu mai este acel loc de poveste. Nu ai nici măcar terenul de fotbal, nu arată cum trebuie. Nu ai bibliotecă, nu ai... Pe când vii cu șahul și e pus o tablă de șah, deschis, nu e foarte mare cheltuială, necesită nu știu ce amenajări, o sală, ai pus șahul, ai pus piesele, haideți să jucăm. Și de aceea ei sunt atât de, exact ca buretele, copilul când vede, wow, a apărut ceva nou în sat, nu să joci șah în sat. Până să apărem noi, nu se juca șah în sat, clar, nu se juca șah în sat. Mai e un fenomen aici și uite că apar copii din sate care câștigă, nimeni nu s-a gândit că se poate din mediul rural să ajungă. Și în mediul rural sunt copii foarte buni, ce ziceai, da, avem copii foarte inteligenți, trebuie doar îndrumați un pic și copiii cred că sunt ca acel, nu știu, cărbune, dacă îi da flacăra începe să ardă instantaneu și arde foarte. Poate mai sunt un pic de benzină. Nu, știi cum suntem acea lumânare, știi, care noi ardem, de fapt, acum asta este, o să îmbătrânim alături de ei, iar noi ardem ca ei să lumineze, de fapt, să zice profesorul, este acea lumânare care arde să ilumineze pe elev, da. Dar foarte frumos și este real, pentru că nu este ușor. Efortul cum ați făcut și voi, cheltuieli, totul aici este gratuit. Iar un lucru fantastic, să vii, să joci și oriunde te duci la o competiție presupune anumite costuri, taxe de participare, presupune. Ce port aici, asigura masă, pizza, sunt o mulțime de lucruri care totul... Ce se întâmplă? Cheltui din buzunarul propriu, deci pe lângă timp și cheltui și niște bănuți, satisfacția, da. Avem satisfacție enormă când îl vezi pe Dodoi, frumușelul ăsta extraordinar și vezi că îi sclipesc ochii, să văd copiii inteligenți, să sclipesc ochii. Dar eu văd și la mulți. Da. Uite, să-ți spun o chestie, bine, aș vrea să vorbesc un pic de costuri, pentru că e un subiect interesant. Este o fetiță de la noi, Matei Gilea, românești, care a fost selectată cu un IQ de 123, sper să nu greșesc, într-un proiect la Iași, Pro-Rurales, da, am văzut. Și vreau să-ți menționez că ea, noi nici măcar nu ne-am luat prin surprindere articolul, ea menționează că de mult contextul până regele. Nici măcar nu vorbești de context, de prieteni și o creat. Legat de costuri... Este aici? Da, este aici. Și chiar a fost o chestie interesantă, joacă o fetiță de 6 ani, o pierdut în prima rundă. Și fetița, credeai că mă bat, nu? Și Giura începe să ne zici, Alex o zâmbea, s-a bucurat. Bravo, da. Vedeți ce lucru. Da, am văzut copil care a luat medalia de la gât și a dat altui copil care plângea și s-a întâmplat și acum aici la Fuș, unde a reușit Dumnezeu. Legat de costuri, ceea ce vreau să mai subliniez o chestie este că la mine eu am avut un noroc fantastic și eu și Vlad, cu părinți. Ei pur și simplu au sacrificat mulți ani financiari din viața lor ca noi să facem șah. De fapt, tot clubul Pionii Regelui a plecat. Asta vreau să zic. Fix, pentru că eu lucrez în IT, eu pot să stau foarte fericit, cum ziceai acasă. Liniștit. Pur și simplu am ales să fac asta pentru copii, pentru că vreau să ajung la ei, vreau să le arăt o posibilitate. Uite ce logică, exact ca în șah. De fapt, de efortul părinților tăi se bucurează 100 de copii.
Da. de efortul părinților tăi. Da. Părinții te-au educat pe tine, ți-au dat, ai văzut fenomenul, ai înțeles, ai văzut ce sacrificii, tu faci mai departe. Dacă părinții tăi nu aveai acel triunghi, nu aveai părinții alături de tine și în ziua de azi nu se întâmplă nimic aici. Da, eu recunosc că am avut și antrenori care m-au ajutat. Da, asta e. Pentru că și eu și Vlad am ajuns la un nivel mărișor, Da. special datorită acestui triunghi. Exact. Da, acum lucrurile Și s-au mai tot doi copii, eu îți mai ziceam, cum ați reușit voi, doi copii dintr-un... Da. E comun, ok, mai mare, pod, îi luai, să ajungi tu să joci și la Iași, la nivelul acela și uite astăzi câți copii. Deci voi ați fost doi. Când vă știu eu, din pod, da, luăm în brațe. Okay? Luăm în brațe, aveam 10 ani și eu Da. nu mai cred în persoanele care zic că nu se poate. Se poate. Bun, Pentru că eu l-am erau brațe, doi. Vlad. Astăzi cât sunt din sate? Deci, Azi încă nu-s toți. Exact. Asta Nu este. toți, Asta asta este. Datorită, vezi că ele merge exact, dacă ei au făcut un efort, tu faci copiii tăi, mă refer nu doar soția mai zice, băi, tu ai 300 de copii în loc să ai numai 2. Da. Copiii aceștia noștri vor face mai departe, ei vor continua. E suficient unul din 300, dar ei o să ajungă mult mai mult, să vezi. Procentul cred că e undeva peste 10%, care continuă. Și în șah, și în viața de zi cu zi, și se dezvoltă, cresc frumos, armonios. Ei își vor aminti, eu de-abia aștept să fac, că sună ciudat, de-abia aștept să îmbătrânesc la 80 de ani, să fiu un cârjă și să stau în spatele lor și ăștia să zic că trăiți domn profesor, să-mi scopă, uite mă, ăștia sunt elevii mei. Asta e munca mea, asta e munca noastră. Da, îmi zice tatăl Matei, îmi zice, Alex, știi că când faci un copil, Matei abia așteaptă să le ia. Și eu nu am niciodată pretenția asta, dar și mă gândesc că dacă o să am vreodată un copil, mă aștept că e posibilitatea ca unul din cei care se prezența să fie profesor. Da. Și aș vrea să aibă un profesor cu valori curate. Da. Alex, ascultă la mine, să te duci la spital să iei o aspirină, să zicem, și ai să întâlnești dintre acești copii. Medici, asistente, polițiști, doctori, profesori. O să vedeți. Da. Marius, eu sincer când am insistat să avem această discuție doar pentru că vreau să creez o imagine care să ajungă cât mai des, fie vizibilă, eventual poate împărțit în mai multe secvențe. Ceea ce vreau să zic e că eu unul am fost inspirat, tot ce ai făcut tu, recunosc că suntem foarte bucuroși că reușesc să dăm un proiect care o să ajungă tot la ei, tot pe urmele tale călcate. Ești pentru mine un exemplu că se poate. E reciproc, vezi că și noi ne uităm la rezultatele, la copiii ăștia fantastici, ia să vedem cum facem, să obținem și noi rezultate, nu doar pe sport de manță și performanță. Și noi, eu nu o să-ți mulțumesc, ci o să-i mulțumesc Bunului Dumnezeu că existați. Știi, cam așa să zic, pentru că e foarte important ce faceți. Foarte, foarte important. Este extraordinar. Deci știu toate greutățile, lipsuri, probleme, eforturi, cheltuieli. Sunt enorme. Câteodată nu poți dormi noaptea, știu lucrul ăsta, dar să continuați. Deci, prin gând să nu vă treacă vreodată să vă opriți. Trebuie continuat. Sunteți datori să continuați pentru acești copii. Poate sună prea pompos, chiar și pentru țară, pentru comunitate. Pentru că este acolo o cărămidă pusă la fundația acestei națiuni. Noi mulțumim. Mulțumim, Marius. Succes, doamne!